Știi cum ne petrecem viața? Muncind pentru o libertate care poate va veni prea târziu. Lucrezi 40 de ore pe săptămână. Asta înseamnă 160 de ore pe lună, 1920 de ore pe an. În 10 ani aproape 20.000 de ore. Sperând că vei trăi cu adevărat după. Dar dacă acel după nu va veni niciodată, nimeni nu îți spune că succesul ar putea să te coste chiar viața pe care încercai să o trăiești. Că atunci când în sfârșit îți vei permite să trăiești cu adevărat, s-ar putea să fii prea obosit pentru asta. Atunci te dor genunchii, nu mai ai energie, iar timpul pe care visai să-l ai îți alunecă printre degete. Ne dăm anii cei mai buni, tinerețea, sănătatea, timpul cu cei dragi pentru o zi pe care nimeni nu ne o garantează. Viața nu începe la pensie, se întâmplă acum. Fă loc acum pentru ceea ce contează, altfel riști să o pierzi cu totul.